știu alții cum sunt. Dar eu când mă gândesc la locul nașterii mele, la casa părințească din Humulești, la stâlpul hornului, unde lega mama o șfară cu motocicletă la capăt, de clăpau mâțele jucându-se cu ei, la plichișul vetrii cel humuit, de care mă ținem când început să mai merge copășel, la cuptiorul pe care mă ascundem când ne jucam noi băieții de-a mijoarca, și la alte jocuri și jucării pline de hasuri și farme cu copilăresc. Parcă-mi saltă și acum inima de bucurie. Smântânește smarandă dacă aici. Poate că l-a strigoi și limona de la vaș, mămucă. Doamne, prinde-l voi strigoiul și ala odată la oala cu smântână. Se cunoaște-l strigoiul care o mânca smântână după limbă. Într-o zâmzice cu blândețe, Dumnezeu să te înzâlească, Ionică, dragul mami, și să-ți dea toate darurile sale cele bogate, dacă te-ai purta cum văd că te porci de o bucată de vreme încoace. Și mai multă mustrare am simțit în cugetul meu decât oricând. Pre, șelșe, te încununează cu milă și îndurare. E păcat să rămâi fără leac de învățătură. Nu știi tu că omul învățat înțelept va fi? Mama era în stare să toarcă în furcă și să învăț mai departe. Citea acum la Pșaslov, la Psaltiri și Alexandria mai bine decât mine și se bucura grozav când vedea că mă trag la carte. Așa era mama în vremea copilăriei mele, plină de minunății, pe cât mi-aduc aminte. Și mi-aduc bine aminte, căci brațele ei m-au legănat, sânge din sângele ei și carne din carnea ei am împrumutat. Și a vorbi de la dânsa am învățat.